Tatăl este mereu păcălit de fiul său. Într-o zi, în timp ce tatăl măsura o distanță, fiul nu i-a urmat instrucțiunile, ceea ce l-a enervat. Nu doar atât, fiul a cumpărat sticăre ca să-l păcălească și chiar o jucărie ciocan cu care i-a lovit ușor mâna, speriindu-l. Când tatăl a vrut să încerce și el, fiul a schimbat rapid jucăria cu un ciocan adevărat. După incident, fiul și-a cerut scuze și i-a cumpărat o pizza, iar cei doi s-au împăcat. O fetiță nu mai putea de nerăbdare să-și vadă fratele după meciul de fotbal. Când l-a văzut apropiindu-se, și-a deschis brațele larg, pregătită să-l îmbrățișeze. Dar ceea ce a făcut el a arătat perfect ce înseamnă dragostea dintre frați. Un bărbat a văzut o persoană dormind în tren. Toți au crezut că o să-i fure telefonul, dar în loc de asta a făcut o poză amuzantă și i-a pus telefonul înapoi în mână, plecând fără un cuvânt. Așa se explică de ce atâția călăreți de tauri ajung la urgență în fiecare an, pentru că, chiar și cu echipament de protecție, o singură mișcare greșită poate fi fatală. În timp ce încerca să se aplece ca să evite impactul, a fost la un pas de cel mai grav accident din viața lui.